și mândruța-mi ține calea. Nu ți-am rupt eu florile, măi, nu ți-am rupt eu florile, măi, nici mărgăritarele, măi, nici mărgăritarele, măi, măi, și le-a rupat de-a Ilie, de le-a pus la pălărie, și auzi valea, cum răsună valea, E bușața! Pe vecina, de când iubesc pe vecina, nu-mi tignește seara cina, nici noaptea în pat odina, măi, măi, nu-mi tignește seara cina, nici noaptea în pat odina, măi, măi, și auzi valea, cum răsună valea, și mândruța-mi ține calea, măi, măi. Păi ne-încălzită. Cerem părerea unor specialiști, e vorba de doamna Moise, Eugenia, care este Victoria. Dați cu biciul. În primul rând, Să vă dați puțin mai la o parte, să punem asta, ca să exact în dreptul lui. are o voce caldă, plăcută, de tenor și a cântat foarte bine. Nu știu eu toate cuvintele, dar din punct de vedere muzical, foarte frumos a cântat. Foarte frumos. Da, felicitări, mi-a plăcut foarte mult. Reale calități, sincer.